informații. La Paris sunt și președintele Klaus Iohannis. În doar câteva minute îl vom vedea ajungând la Palatul Elisee. Este însoțit, domnule Chirac, de prima doamnă, de Carmen Iohannis, și aseară au participat la un eveniment de inaugurarea Casei României de la Paris. Și acolo doamna Carmen Iohannis s-a remarcat prin ținuta pe care a purtat-o. Vedem o rochie cu maci în valoare de 1500 de euro și o geantă a unui celebru designer în valoare de aproape 3000 de euro, domnule Chirac. Domnule, suntem la Paris. Acum geanta, nu știu dacă puteți da numele, dacă era un creator francez, de bon ton să fii cu gazda. Frumos era dacă rochia era de un creator român. Așa era, dacă vreți, simbolistica în această situație. De obicei, să știți că apela la un designer român de o perioadă nu mai face, n-am înțeles de ce. Este o rochie și rochia este a unui celebru designer. Doamnă, deci, repet, e Casa României la Paris. Vrei să dai impresia, mă rog, să dai un semnal, un simbol, nu? Toaletele doamnei sunt un simbol, că la domnii sunt cumva uniformă costumele astea. Dar doamna are mult bun gust și poate da semnale. Poate luai poșeta și pantofii de la un designer român, rochia de la un designer francez, sau invers. Rochia de la un designer român și luai și de la o casă de modă pariziană, vine în minte cea mai celebră sau cea mai veche, și te duceai așa. Și atunci lumea vedea, înțelegea mesajul. Haideți să auzim și părerea doamnei Dăncilă, pentru că este și femeie și știți, doamna Dăncilă, cât timp a fost premier, toată lumea și foarte elegantă întotdeauna, dar pe stilul elegantă nostru, întotdeauna, da. Și mereu erau discuțiile legate de broșele pe care le purtați dumneavoastră. Aveați și dumneavoastră inclusiv o broșă pe care o purtați foarte des, tot așa, unui designer celebru. Contează momentul în care mergi la un astfel de eveniment cum... Având în vedere poziția pe care o are doamna Carmen Iohannis, cu siguranță contează, pentru că privirile sunt îndreptate către președinte și soția domnului președinte, pentru că reprezintă o țară. Acolo nu contează numele, contează faptul că ești președintele României și soția președintelui României. Și de aceea, pentru noi, trebuie să fie un lucru bun ca doamna Iohannis să aibă o ținută frumoasă care să fie admirată de ceilalți. Eu cu siguranță aș fi purtat o ținută a unui designer român, pentru că cred că acest lucru ar fi făcut diferența în comparație cu celelalte doamne prezente la acest important eveniment. Dar dacă doamna Iohannis este mulțumită de ținuta sa, dacă îi vine foarte bine, este opinia dânsei și eu o respect. Îmi permiteți să-i pun o întrebare domnului... Vă rog. Domnul Chiriac, maestre, știți cumva domnul Ciucă este cu domnul președinte? Mi-e teamă că nu.